Deci, încă o dată, tu nu vezi ca pe ceva rău toată treaba asta? Nu. Chatul în sine, nu. Din contră, mi se pare că are foarte multe plus pozitive. Zi-mi o chestie. Ce fac ele mai exact acolo? Adică, folosesc fetișuri, se ating, jucării. Ce se întâmplă exact? Toate cele de mai sus. Putem vorbi de manipulare, șantaj emoțional negativ? Din partea cui către cine? Din partea fetei, care are o psihologie bună, către client. Adică membru. Profită de el și de traumele clientului și îl face să se îndrăgostească tocmai ca păi să-l țină când mai mult să-i bate membru banii. Profită de traumele fetei. Nu. Cum profită de traumele fetei? Păi, fata respectivă asta vorbeam, că poate venit acolo din niște traume. Păi nu, el e victima, ea e prădătorul. Nu l-a există, prins, membrii nu sunt victime, membrii ies cei mai câștigați din toată chestia asta. De ce? Pentru că își umplu niște goluri. Înțelegi? Nu știu, au neveste acasă care nu le satisfac nevoile. Sau i-am spus nevestei că am fetișul ăsta. Asta le-am auzit și la nu, aceleași chestii. Păi, am spus despre asta e vorba. Ce trebuie să facă ele, mai exact? Hai, măcar să știe fiecare. Bă. Asta am spus și orice conversații erotice. Da, presupune show-uri de masturbare, presupune să te joci, nu știu, cu sânii, presupune să dansezi foarte mult, să gătești, dacă îți place să gătești, ajută să faci chestii noi, nu știu, să pictezi, să cânți, chestii de genul. Dar la urma urmei, nu știu, oricum membrii vin cu cerințe. Tu, bineînțeles, poți să fii de acord sau nu, dar fiecare membru cu fetișul lui, dacă ești dispus să-l faci, îl faci, dacă nu, tot bine. Deci orice nebun care are bani sau așa, deci cumva ei, unul te poate pune, fă așa, fă așa, fă aia, fă aia, nu? Și tu faci. Da. Ca să-l ții cât mai mult timp, nu? Cu cât stă mai mult timp, nu la minut sau cum îi tragi da, de pe card. Da, așa funcționează. Mamă, și e ok, nu? Adică... Da, ce-i greșit? Din o schimbare și... Știu, dar mai știu și că de la început am fost de acord cu chatul. Te vezi că nici ea nu mă lasă să vorbesc. Păi, ca să facem cu schimbul. Da? Facem cu schimbul. Ceea ce consideri tu astăzi, toate principiile pe care le ai, peste o săptămână, o lună, un an, se pot da peste cap doar dintr-o întâmplare, dintr-o chestie, dintr-o... O să-ți... De asta zic, atenție, ce expui astăzi, ce promovezi, că e posibil în viitor să se dezvolte într-un mare regret. O să ajungi să ai, nu știu, business-ul tău pe care ți-l dorești, dar trebuie să ai răbdare 30-40 de ani să te milogești pentru alții, să fii sclava corporațiilor și așa mai asta, departe. Pentru că așa se întâmplă, așa se întâmplă. Tu asta promovezi, să trebuiască să muncească oamenii ca sclavii toată viața, ca apoi să ajungă pe o pensie infectă și să nu-și fi trăit niciodată viața de fapt și de drept. Vezi, uite, aici simt frustrare la ea chestia asta. Am o frustrare pentru faptul că există oameni care cred în chestia asta. Pentru că eu fac bani oricum. Să fie capabile să ia singure decizii. Bun. Dacă vor să meargă pe drumul ăla. Și ce ne facem într-o societate în care tot din lipsa de educație au făcut copii de vreme, la un moment dat părinții pleacă în străinătate ca să asigure un trai bun, ei rămân alături de bunici și sunt sute. Uită-te pe statistici să vezi foarte în mediul rural. Da, știu foarte ce mult. Faci în situațiile acelea în care acei copii n-au parte de părinți, n-au parte de educație și nu pot filtra așa cum filtrezi tu? Că am observat chestia asta la foarte mulți, așa spuneți. Păi cine îl lasă să stea pe TikTok? Păi nu sunt părinții lângă el. Hai să ne și gândim noi, nu doar la copiii noștri. A rămas totuși cu cineva să ai în grijă cuiva. Hai măcar cuiva. Să preluăm noi, să devenim nu un fel poți, de părinți. Nu o să poți niciodată să mai... Să, pentru că eu susțin diversitatea și sunt de acord cu LGBT. Sunt de acord ca o femeie să poată să facă avort dacă asta își dorește. Înțelegi? Păi tocmai despre asta vorbesc. Și eu ea spune copilului că tu ești un exemplu negativ. Bună seara, oameni frumoși, și bine v-am găsit la episodul 2. Despre videochat, împreună cu Alexandra, v-am spus de data trecută că încă simt că nu am lămurit lucrurile și trebuie să mai dezbatem. Așadar, începem episodul 2. Bună, Alexandra, și bine te regăsim la noi în studio. Bună! Cum ți s-a părut? Ți s-a părut că am fost prea acid, prea... ai văzut păreri pro și contra? Nu, sincer, lucrând în industrie pe partea asta de marketing, intru în contact cu oameni care nu sunt de acord cu industria și atunci sunt obișnuită la astfel de întrebări. Deci, am zis că e am okay, fost... E ok, ești okay. Un hater decent. Asta zic, bun. Revin la ce te-am întrebat și în primul episod. Mi-ai spus că nu crezi în Dumnezeu.
ești mai mult pe partea de știință, deci nu crezi că dincolo vom experimenta ceva. Se termină tot. Da. Ei, am spus chestia asta pentru că de-a lungul vieții, în momentul în care am stat de vorbă cu oameni care nu cred, uite, fratele meu, de exemplu, nici el nu crede. Și are o legătură strânsă pentru că afectează foarte mult modul de percepție. Tu care nu crezi că dincolo există ceva și eu care cred. Reflectă în primul rând la alegerile pe care le facem. Deciziile pe care le luăm în viață. Ziceai că unde eu consider că ai spus un procent exagerat, 99% din fete sunt credincioase. Că vin, da, cu și nu e exagerat. Gândește-te de fapt și de drept cât la sută din populația României este atee. Sunt foarte puțini oameni atei pentru că noi la bază suntem un popor religios. Prin urmare și fetele de la chat cel mai mare procent și chiar nu exagerez cu 99% sunt credincioase. Dar cum ai spus și tu de diferența asta de percepție, asta nu înseamnă grea că sunt atee, vreau să fiu un om de cacao. Nu, în continuare fac o grămadă de lucruri bune, în continuare mă implic în societate, chiar încerc să ajut oamenii prin activitățile mele. Asta nu se oprește la faptul că, vai, nu cred că o să ajung în rai sau în iad după. Nu, contează să lași ceva bun în urma ta până la urmă. Indiferent de religia ta, dacă crezi sau nu. Nu știu dacă ai văzut episodul cu escorta. Ai văzut? Nu. Uite, dar acum o să mă uit, sigur. Eu sunt foarte bun psiholog. Strada și sărăcia și toate lucrurile pe care tu zici că, bă, de ce trebuie să trecem prin lucrurile acestea? E bine, astea te aduc în punctul în care să devii un bun psiholog, în primul rând. Dacă o să te uiți la acel episod, o să vezi că și fata respectivă aducea în discuție, vorbea foarte mult despre Dumnezeu, că Dumnezeu. Și eu instant am simțit că ăsta este mecanismul ei de apărare, cumva, din cauza sentimentului de vinovăție, tot timpul să se apere, cumva, știi, în interiorul ei, că Dumnezeu a vrut, știi? Pentru că ea, în interiorul ei, simțea că face ceva rău. Așa ai simțit tu, nu știm sigur că așa simte și ea și înțeleg unde vrei să bați, dar uite, cred că de fapt și de fetele care fac chat și sunt religioase, îl văd pe Dumnezeu altcumva. Adică religia nu e de fapt și de drept ce se promovează la noi, pentru că la noi te înjură babele pe stradă toată ziua și după duminica se duc la biserică și zic babe strict la categoria așa de oameni, că respect oamenii vârstnici, am și eu bunici și iubesc maxim. Dar se duc efectiv exact ca țațele, te înjură, bârfesc și duminica sunt la biserică. Deci asta nu este religie, nu e asta este religia. Dumnezeu ar trebui să te accepte așa cum ești și până la urma urmei, dacă ar fi să o luăm așa logic, tu, nu știu, eu, Alexandra, am făcut chat și cred în Dumnezeu. Păi, de ce m-a lăsat Dumnezeu să ajung în punctul ăsta? Poți să iei pe toate felurile dacă este raportez la religie, dar nu ar trebui niciodată implicată religia în niciun fel de industrie, adică ele ar trebui total separate pentru că, încă o dată, moralitatea este subiectivă pentru fiecare în parte, tu consideri asta imoral, mie mi se pare moral, mie imorale, mi se pare alte lucruri care altora le se par morale și așa mai departe. Deci de-aia eu întotdeauna prefer să le separ. Eu nu. Dar ele vin cu cruciulițele ca să le ierte sau să le ajute? Nu, sunt pur și simplu, și sora mea, spre exemplu, la fel umblă, deși nu face ceată, adică, pur și simplu, așa au fost obișnuite, nu știu, dacă au avut părinții foarte credincioși, dacă au avut bunicii foarte credincioși, cumva îți întuc chestia asta și ele chiar sunt credincioase. Și colegii mei de la facultate la fel umblau, mai ales până la examene, vă dați seama, și n-au făcut ceată. Da, dar mai devreme când te-am întrebat... Singur ai spus că fac chestia asta probabil din cauza sentimentului de vinovăție. Cu siguranță există la unele fete, dar nu putem să vorbim general valabil. Mai mult ca sigur unele se simt vinovate, dar tot din cauza societății că le judecă. Și dacă cineva îți zice în continuare, lăsând la o parte chatul, dacă, nu știu, părinții tăi zic în continuu că tu ești prost, ajungi să fii prost la un moment dat, știi? Dacă îți zice cineva în continuu că faci ceva greșit, chiar dacă tu nu faci, stai să te gândești, bă, dar dacă fac?
Adică tot societatea e de vină. Și dacă ne-am vedea fiecare de viața noastră, eu cred că am trăit într-o lume mult mai bună. N-ai cum. Ba, eu chiar cred că am trăit într-o lume mai bună. Ceva. Nu trăiești doar la tine în propria casă. Mă refer strict la modul în care să nu ne luăm din timpul nostru, pentru că timpul este prețios și energia noastră este prețioasă, să ne luăm din timpul nostru să aruncăm cu noroi în alții. Și decât să aruncăm noroi, nu știu, în unul că e Uber, de ce s-a angajat la Uber când putea să se facă IT-ist, știi? Decât să fac chestii de mai bine văd de viața mea. Bă, evident că mă implic în relațiile cu ceilalți și este normal și să ai păreri despre absolut orice vrei tu, dar eu nu suport chestia asta cu libertatea de exprimare dusă la extrem, pentru că conform Constituției libertate de exprimare până faci rău altui om. Și dacă tu prin libertate de exprimare începi să o faci pe una în fel și chip și așa, aia deja aduci prejudicii la persoana respectivă. Bun, Constituția de cine ai făcut? Stat. Și statul? Cine e statul? O entitate. Statul e statul. Toată partea politică dintr-un anumit teritoriu. Deci, dăm dreptul de a alege dacă să cred în statul care mă conduce, care își bate joc de mine la bătrânețe după 40 de ani de muncă. Așa. Da? Ai văzut câți bătrâni mor de foame? Da. Dăm voie să nu fie de acord cu statul. Păi vezi câți bătrâni mor de foame? Tocmai pentru că s-au chinuit toată viața să ajungă în punctul în care să-și permită ceva și n-au reușit. Nu, vorbim de regimul dictatorial, comunist și așa mai departe. Dar, repet, dar lasă asta, că libertatea de exprimare e în toate statele democratice, da, nu vorbim doar de România. Da, dar e dusă la extrem și încă o dată, repet. Tocmai că voi o duceți la extrem prin faptul că... Prin ce? Că îmi spun părerea, eu n-am ginit niciodată. Da, nimeni, tu, am înțeles că ești... ești contra ceva, am văzut că nu, în jur că este genul. Dar uite, în momentul în care tu ajungi să bați un om pe stradă pentru simplu fapt că el nu este heterosexual, acolo asta, e o problemă. Asta clar nu. Păi, da. Despre asta vorbesc, că sunt... Și a avut dreptul la liberă alegere, să înceapă să-l bată pe ăla. Păi, nu, păi, și nu, libertățile astea... Violență, tu mai libertăți. Cățile astea au și ele niște limite, tocmai ca tu să nu faci rău altcuiva. Ok, nu știu, nu suport regimul comunist. Pot să-mi dau cu părerea, pentru că suntem într-un stat democratic, despre regimul comunist. Nu suport pe, nu știu, Iohannis, să zicem. Pot să spun părerea despre... dacă ai trăit și ai prins perioada aia. Dacă nu, bine, poți să l-am studiat, îl știu mai bine decât mama. Dar nici n-aș fi vrut să trăiesc în perioada aia cu siguranță, dar asta spun, adică sunt liber să-mi dau cu părerea, dar tocmai că nu fac rău altcuiva cu chestia asta. Bun, hai să revenim la fete, da? Cruciulițe vin, sunt foarte credincioase. Încă o dată, eu cred că asta e o apărare la nivel mental în fața lui Dumnezeu, într-adevăr, dacă ele cred în Dumnezeu. Și atunci simt nevoia asta. Doamne, iartă-mă, și se tot mint, da, creierul care inventează scuze atunci când alegi calea rapidă și alegi toți, răul. Toți oamenii fac chestia asta și se roagă și să fie iertat și așa mai departe, indiferent de industrie. Dar de ce vezi tu că religia n-ar trebui amestecată? Când, cumva, repet, eu văd o strânsă legătură între interiorul omului și în ceea ce crede sau nu. Pentru că eu cred că religia nu ar trebui amestecată cu nimic în lumea asta, ar trebui să fie total separată, fiecare om simte ceva, crede în ce vrea, fără să trebuiască să faci raportare, păi de ce ai luat șpagă dacă crezi în Dumnezeu? Pentru că muream de foame. De ce am luat șpagă? De aia, că muream de foame. Și atunci, de ce a lăsat Dumnezeu să intre, să ajungă omul în poziția respectivă, să ia șpagă sau să moară de foame, știi? Deci nu fac sens chestia asta, pentru că orice spui despre religie în contextul videochatului, poți să spui în absolut orice altă industrie. Cum vezi un bărbat întreținut de către o femeie care face videochat? Care acceptă ca femeia de lângă el să facă videochat? Nici cum. Cred pur și simplu că femeia respectivă este naivă dacă permite chestia asta. Pentru că la urma urmei fiecare ar trebui să fie cu venitul lui. Tocmai de aia s-au luptat oamenii pentru egalitate, să lucreze amândoi. Adică bărbatul cu banii săi și femeia cu banii săi, nu? Da, sau mă rog, dacă vor să-și pună banii la comun, este strict alegerea lor, dar să vină și el cu ceva la chestia. Nu contează că el câștigă mai puțin, nu despre asta e vorba, dar tu ca bărbat, din punctul meu de... și ca femeie, mi se pare greșit să cer bani de la un bărbat și invers, pentru că, cum spuneam, de-aia s-au luptat oamenii ca noi să fim egali, fiecare cu munca lui. Acum că unul câștigă mai mult decât celălalt și este dispus să-l ajute, este strict altceva, dar să ne ajungem în punctul în care să profiți. Pentru că așa și eu, nu știu, e ok, e mai normal ca o femeie
femeie să stea pentru un bărbat, pentru bani cu un bărbat. Dar așa se întâmplă și e normal. Invers. E mai normal, adică dacă tu auzi acum în societate că o femeie stă cu un bărbat pentru bani, și încă una. Dacă auzi de bărbați, sunt mai puțini. Logic, pentru că de fapt și de drept patriarhatul. S-a echilibrat. Crezi? Da, nu știu ce să zic. Femei care stau cu bărbați pentru bani, știu, bărbați nu prea. Definește-mi un pic că aici vreau să... Ce înseamnă pentru tine răul? Ce înseamnă răul și binele? Cum vezi tu? Binele e armonie. Bun, și armonia asta are ca și proveniență ce? Mai exact. Din ce răsare? Din... Faptul doar că ai bani și că poți să faci ce vrei tu când vrei? Nu are legătură cu asta. Din, da? Din felul în care ești tu ca om, pentru că nu știu că cum ai spus, bine și rău. Ești tot așa, ne raportăm și la oameni. Sunt oameni buni și oameni răi. Așa. Și oamenii răi sunt mai... Nu știu, tu cum vezi oamenii răi? Sunt cei care violează, care sunt pedofili, care sunt criminali, care fură de la săraci și așa mai departe. Astea, oamenii buni sunt cei care pur și simplu încearcă să întindă o mână de ajutor și altuia, indiferent de meseria pe care o are. Pentru că fetele care fac chat, spre exemplu, donează o grămadă de bani. Eu, la rândul meu, donez o grămadă de bani. Și uite că tot vorbeam, iar ajungem la religie, nu sunt un om credincios și cu toate astea donez mai mult decât donează oamenii pentru credincioși. Pentru că interiorul tău sau... N-are nicio legătură, îmi place să fac bine. Tu ca om, logic că te simți mult mai ok când știi că ai putut să ajuți pe altcineva. Bun, îți mai dau acum un exemplu. Ai spus, deci oamenii răi, care fură, dau un cap, fac rele, da? Păi de ce îi judeci? Adică poate unul ajunge să fure că nu are cu ce să-și hrănească copilul. N-am nicio problemă cu oamenii care fură, mă crezi? Chiar nu am nicio problemă cu oamenii care fură, pentru că nimeni nu fură de bine ce e, asta clar. Am spus că noi așa, că noi așa îi catalogăm pe oamenii răi și spuneam de cei care fură de la săraci. Adică, cu alte cuvinte, tot de politicieni nu vorbeam. Dar nu consider om rău pe cei care fură, pentru că te-am spus... Bine, deci pe cine consider? Zim... Real vorbind, criminali, pedofili. Păi poate acel criminal a omorât pentru că cumva din frică, din teamă, ca să nu fie el omorât sau... Deci, nu o pui proprie. Dacă stai să iei așa și juridic vorbind, dacă îți pune un om pistolul la cap și tu l-omori primul, nu ești vinovat. Da, adică criminal, se face un proces. Ești criminal, ok, dar ai făcut asta ca să te aperi pe tine. Deci vorbim strict de oameni care au probleme psihice, pentru că și pedofilii de altfel sunt oameni cu probleme psihice. Tu sănătos la cap nu poți să fii atras de... Bun, hai să o luăm așa. Ai 22 de ani, da? Da. Bun. În momentul de față, dacă de mâine ai fi pusă la președinție, ce ai schimba în România? Sincer, nu știu ce aș putea face din postura de președinte, că oricum la noi nu președintele... Hai să zicem că ai puterea, să zicem că suntem pe regim monarhic și acolo... Aș implementa absolut toate legile și toate regulile din statele nordice. Norvegia, Suedia, da. Deci absolut tot, pentru că acolo, uite, oamenii sunt cei mai fericiți, oamenii acceptă diversitatea, este legal să te căsătorești femeie cu femeie, rata de criminalitate este foarte mică, tocmai pentru că se permit foarte multe chestii și pentru că oamenii au acces la chestia asta, nu simt nevoia să facă rău. Închisorile sunt goale, oamenii sunt fericiți. Ai trăit în Norvegia? Le-am vizitat și sunt... Eu am prieteni, toți știm oameni care trăiesc acolo. Da, exact. Și tocmai că asta spun și... Mie mi-au spus, frate, deci nu vreți să știi cât de reci sunt. Și păi da, pentru că tu te-ai dus acolo ca român. Și nici nu contează că sunt reci. Important e că sunt fericiți ei acolo în grupurile lor. Cu tine ca străin oricum. Sunt și români care sunt reci cu tine. Despre ce vorbim, dacă ești străin la noi în țară. Stau de ani de zile acolo, deci nu mai sunt ca niște străini. Sunt reci, ca oameni. Păi ok, sunt reci ca oameni, dar ei sunt fericiți. Nu asta contează la urmă urmei, să fim fericiți? Nu ai cum să zici că sunt fericiți dacă tu n-ai trăit, doar ai vizitat. Cum ai tras concluzia asta? Studiile arată, le-au făcut, dacă căutăm acum, uite, chiar rog pe cineva să caute cele mai fericite țări, oamenii cu cetățenii cei mai fericiți din lume, sunt în țările nordice. Băi, oricum mie mi se pare că modernismul ăsta tot duce și tot se promovează chestia asta care iar nu e ok și iar denotă o zlobiciune umană în a renunța. De exemplu,
Băi, nene, chiar dacă ai familie și nu te mai înțelegi și ai copii și așa mai departe, gata, bă, nene, pune punct și viața merge înainte, îți găsești pe altcineva cât să fii fericit. Păi stai un pic că, după un an, doi, trei, nu? Ca și în casă, ai văzut, la perioada de timp ți-ți nevoia să schimbi mobila, să întorci fotoliu, da, bă, e timpul așa. Și te plictisești. Păi atunci, dacă noi mergem la premiza asta, vom avea nu știu câți parteneri într-o viață. Și care ar fi problema în asta? Atât timp când noi nu găsim persoana cu care suntem păi fericite. Păi revenim în spate, cum erau primitivii. Mama, am văzut, mi-a plăcut, gata, să mă împerechez. Mama, m-am săturat, mă duc la alta, gata. Ce ar fi, în ce lume trăim? Adică unde păi mai dau, puterea? Dacă o luăm așa, nu știu, dacă am un soț care mă bate sau care mă așa, iar nu trebuie să mă complac în relația. Păi tu ai vorbit despre asta. Nu este niciun fel de problemă dacă nu ți-ai găsit persoana potrivită. Fogo, câte persoane îți dorești tu până ajungi să simți omul ăla care trebuie păi lângă tine. Nu dar de unde știi? Că sunt persoane care au ajuns, nu știu, fix la 50 de ani să cunoască omul respectiv. Nu o să ajungi pentru că o să te, cum să zic eu, exact ca și cu banii făcuți rapizi, da, la modul rapid, cum ai spus și tu, că la un moment dat te obișnuiești să faci bani la modul rapid. Și după un an, doi, cu un partener te plictisești, găsești pe altul și atunci trebuie să mă complac într-o căsnicie nefericită. N-am spus asta. Asta e spus. Hai să nu promovăm renunțarea asta imediat. Dar nu spune nimeni să renunț, că de-aia, nu știu, poți să faci terapie de cuplu și așa, dar dacă și psihologul ajunge la concluzia că trebuie să vă despărțiți. Stai că ți expun, că uite, eu am o căsnicie de 7 ani de zile. Cea mai mare luptă într-o relație, că tu ești încă, ai 22 de ani. Să nu te gândești că ce simți tu pentru băiatul ăla pe care îl cunoști, iubirea aia, focul ăla, o să dăinuiască până la final. Nu, nu după câțiva ani de zile, o asta să rămână clar. Respectul, da? Ești asta conștientă, clar. Da? Și atunci dar faci, nu din chestia asta pleacă oamenii că a dispărut sentimentul. Da, dar nu ține de nefericire chestia asta, că poți să fii fericit într-o relație și după ce a trecut perioada aia de honeymoon, să fim serioși, că de aia sunt o grămadă de căsnicii care știi? Funcționează. De unde știi? Pentru că vedem în jur la oameni. Alea în care tocmai există respect, se simt foarte bine unul cu altul, au pasiuni comune. Cum adică dăm exemplu? Să zic om cu om, să-ți dau nume de oameni? Da, dăm tu, zi, uite, un cuplu care ai trăit cu ei în casă să vezi că după 7 ani, 12 ani, ei au pasiuni. Dar nu tocmai că asta zic că la un moment dat se duce pasiunea asta, dar nu despre asta este vorba, nu asta dar trebuie să te facă fericit, ci totuși să nu te simți mizerabil când vii acasă de la om, să nu-ți fie silă să te uiți la omul respectiv, înțelegi? Că dacă ajungi să ai un soț alcoolic, spre exemplu, păi la un moment dat ajungi să te uiți cu silă la el. Nu, dar la cum și la tot ce se promovează acum, și cu pornografia și cu toate aceste lucruri, chiar și prin emisiunile astea, de la Zimă, cu Ferma, cu toate lucrurile astea, ai văzut tot timpul obscenitate, sânzi, nu știu ce. Ei, tu dacă te uiți, bărbat, femeie, și tot te uiți seara, prima tu zici că nu face nimic, dar îți trezește ceva în interior. Știi? Pentru că aici, hai să recunoaștem. Te lucrează în subconștient, da. Înțelegi? De asta zic că nu mai ține nimeni cont de nimic. Luptăm doar pentru audiență, pentru faimă și bani rapizi. Ei, lucrurile astea, de asta zic, peste ani de zile nici nu cred că o să mai este termen de familie. Nu o să mai este. Și atunci, cumva, toți cei care n-au făcut nimic și nu s-au implicat, că hai să fie libertatea asta dusă la extrem, cred că vor simți vinovăție. Știi care e chestia? Că nu, cumva ni s-a și indus din moștră treaba asta de familie și indiferent dacă nu iubeai pe cineva, erai obligat să te căsătorești, trebuia să faci copii asta de ochii lumii, fără să-ți dorești, fără poate să-ți permiți copii, fără să simți ceva pentru omul de lângă tine. Deci cumva întotdeauna s-a promovat ideea asta de familie, chiar dacă tu nu simți ai nevoia să intri într-o familie. Chestia este că foarte mulți oameni au făcut-o din obligații și de-aia a ajuns și familia să fie un concept atât de puternic de-a lungul timpului. Acum că oamenii și-au dat seama că nu trebuie să te faci copii pentru ochii lumii și nu trebuie să te căsătorești pentru ochii lumii, cu siguranță nu o să mai existe atâtea căsătorii ca înainte. Și nu este nimic greșit în asta, pentru că o familie poate să existe și fără să existe căsătorie, un cuplu poate să facă copil dacă vrea, poate să nu facă. De asta spuneam, e greu, știi, când vorbești cu un om ateu care nu... Familia ce înseamnă? Dumnezeu, de aici pleacă tot. Și e foarte greu să... Nu, familia înseamnă tot armonie. La mine înseamnă echilibru. Ok, armonie. Asta e o armonie în echilibru. Dacă familia n-ar exista, n-ar exista continuitate. Echilibru. Ce înseamnă echilibru? Da, să nu te duci în extreme, nu? Și cu alcoolul, cu orice am vorbit. De aici rezultă și că, bă, nu pot să am... Ok. Am un partener, am 2, am 5, am 15, da? Eu întotdeauna am promovat
Nu vă mai luați de vreme la 20 de ani. Trăim timpul în care trăiește-ți viața. Vezi cum e și cu ăla și cu ăla. Bă, dacă în momentul în care ți-ai întemeiat o familie, tu acolo trebuie să dai dovadă și de caracter și de educație și de putere. Pentru că bărbatul puternic... Când ți-ai întemeiat-o, da, dar nu ești obligat să o faci dacă nu deci, simți. Bărbatul puternic, bărbatul, da, e cel care nu are 1000 de femei. Cel care poate să rămână loial și să țină în frâu instinctul acesta al bărbatului de a avea în frâu și să rămână loial. Tu acum, la ce mentalitate ai, poți să zici, păi, cumva ești prost, că în loc să, dacă în interior nu mai simți să stai cu o persoană, de ce, știi? Dar nu, încă o dată nu este vorba despre asta, este vorba despre dacă omul respectiv te face nefericit. Logic, e foarte frumos să ai o familie și în continuare să fie oameni care se căsătoresc, pentru că de-aia suntem invitați la atâtea nunți până la urmă și la atâtea botezuri. Dar, uite, chiar mi se pare că tot... pui punctul pe chestia asta că sunt ateie, mi se pare că tu vorbești orbit de religie din absolut orice perspectivă. Adică dacă ar trebui să te raportezi mai mult la realitate în loc de la divinitate, pentru... Păi realitatea nu mai are legătură cu divinitatea. Păi nu are tocmai și atunci încearcă să te... Nu mai are nicio legătură. Asta încerc să și zic. Și atunci încearcă să te raportezi strict la realitate. Păi nu, că tocmai că se simte. Cel puțin, uite, de la Revoluție încoace iau doar așa. Chiar dacă mulți văd regimul dictatorial ca fiind greșit, iată că în orice există bine și rău. Noi de la Revoluție încoace nu ne-am mai avut realizări pe niciun plan, nici politic. Din niciun punct de vedere. Nu tu fabrici, nu mai producem nimic, nici în sport, nici în muzică, nici în nimic. Și ar trebui să ne întoarcem la comunism. Nu la comunismul ăla la care, că de asta zic, dacă îi spune ceva, eu dacă zic treaba asta, acum o să sară toți. Da, ăsta vrea pe Ceaușescu. Nu am spus asta. Dar uite, cum îți explici faptul că e același tip de democrație și în alte state, care n-au fost sub conducere comunistă și cu toate astea, țările alea au reușit să exceleze la capitolele pe care tu le-ai menționat? Pentru că aceia totuși au investit în educație. Ok. În noile generații. Ceea ce noi n-am făcut. Noi n-am luat o democrație de afară și, ca să o urmăm. Noi am vrut o democrație noastră. Și doi, nu te gândi că, repet, până nu trăiești într-un loc, nu poți să-ți faci o părere. Că ai citit tu sau cu că siguranță, nu știu ce. Dar eu când am lucrat în fac... Italia, și cum se drogau acolo, ospătare. Deci eu la un moment dat am rămas prost când am văzut știu. Nu credeam. Adică de asta zic că noi de aici se vedem fac... lucrurile, mamă, ce bine o ducă aia. Da, dar eu tocmai că nu vorbesc acum din zâne. Vorbesc despre studii, că eu la sociologia asta am fost învățată să fac, să citesc studii. Eu am trăit acolo. Am stat cât am stat față de tine care ai citit. Eu am stat și... Da, ești tu ca om și tocmai în studiile astea se face o chestie generală, se iau mai mulți oameni care au locuit acolo și așa, sunt întrebați niște chestii și apoi se ajung la niște concluzii. Dacă pui aceleași chestii în România, o să vedeți că toți românii sunt în depresie ori, și... Ori sunt foarte fericiți, ori sunt foarte mincinoși. Două. Oricum... O duc prea bine ca să fie mincinoși. Cum am mai spus, cel puțin pentru mine este foarte greu... Mai ales în ceea ce fac eu. Pentru că am avut multe ocazii să fac foarte mulți bani la modul rapid și am ales să nu și nu regret. Și de asta eu văd ca pe o putere. Și de asta și vreau să fiu un exemplu pentru ceilalți. Adică nu faceți banii la modul acesta. În ziua de azi, cum ai spus și tu mai devreme, dacă eu vin și promovez credința în Dumnezeu, care înseamnă echilibru și așa mai departe, gata, ăsta impune, face, e îndoctrinat, e învechit, e nu știu cum. Bun, hai să recapitulăm. Tu ești de acord că aceste, eu nu le pot spune meserii, videochat, pornografie, făcutul banilor la modul acesta, să fie promovate, să apară agenții care să promoveze, să racoleze tinere, hai veniți că se fac bani frumoși. Tu ești de acord cu promovarea în sensul acesta? Racolarea se face în prostituție, nu la videochat. Când e legal, se face recrutare. Bun. Măi, nu neapărat că sunt de acord. Ți-am spus, sunt de acord cu promovarea, pentru că orice business trebuie să se promoveze ca să meargă, ca altfel de faliment. Dar nu cu promovarea agresivă. Și contează și unde o faci și cum o faci. Adică,
trebuie să ai foarte mare grijă la asta, mai ales în industriile astea sensibile, inclusiv cum e cu jocurile de noroc și cum e și la, cum e și la chat. De promovat o să promoveze oricum în continuare, o să promoveze și agresiv, fie că mie nu-mi convine asta, fie că ție nu-ți convine asta, dar una peste alta pot să înțeleg de ce se promovează, dar nu sunt de acord cu o promovare agresivă. Și diferența iarăși între noi e că eu măcar încerc să fac ceva în privința asta, tu ești impasibil, adică asta e diferența. Și poate în viitor o să conteze. Cu promovare agresivă? Cu majoritatea celor care nu se implică. Cu mentalitatea asta libertină așa. N-are absolut nicio legătură, adică, cu implicarea aici. Adică nici tu nu faci o reală schimbare. În continuare, vorbim noi acum, sunt studiouri de chat care se promovează agresiv. Da, dar uite că e cineva acolo, cum sunt eu cu Octav, o picătură într-un ocean care... Da, dar voi nu lucrați la chat. Deci, atenție, pentru noi e un efort mare, ai văzut. Și el, și sunt lui, iată, când plecăm acum, ia o oră să strâng asta. Păi, dacă o luăm și pe cealaltă parte și eu mă implic să fac o schimbare, ca lumea să înțeleagă că, real vorbind, pe tine, Adrian, și pe tine care te uiți, nu te deranjează cu absolut nimic faptul că există o fată care face chat, o să facă în continuare. Deci asta nu înțeleg, de ce ți-ai luat din timpul tău și din energia ta să dezbați atât de mult un subiect de genul, să spui cât de mult nu ești tu de acord cu ceva, că nu o să se schimbe cu nimic. Fata respectivă în continuare o să facă chat. Ca alți copii care urmăresc și primesc o educație de la părinți sau nu... Doamne, dar copiii au atâtea influențe negative în zilele noastre, și atunci e ultima problemă. De ce trebuie să fiu și eu parte din rău? Nu, cum adică să fii și tu parte din rău? N-am spus nimic că ești parte din rău. Nu fac nimica. Nu fac nimica, adică sunt de acord cu tot ce se întâmplă în jurul meu. Vezi, ți-am spus, e foarte greșit chestia asta cu libertatea de exprimare și cu să fii de acord cu ceva. Una este să fii de acord, să nu fii de acord cu ceva, și alta este ca tu să-ți arunci toată energia acolo și să nu mai faci nimic altceva, doar să spui cât de mult urăști ceva și atât. Dar majoritatea haterilor așa sunt. Deci, încă o dată, nu înțeleg, dacă noi ne-am vedea fiecare de pătrățica lui, cum ar spune mama, chiar am fi noi mai fericiți ca oameni și n-am mai avea atâtea frustrări. Nu. Pentru că, uite, tu și acum, în momentul ăsta, ai o frustrare legată de faptul că există fete care fac chat. Pe mine nu mă frustrează că sunt oameni care fumează când eu nu sunt de acord cu fumatul. Pentru că eu pot să văd și pro și contra. Eu pot să-ți înțeleg ție punctul de vedere. Tu nu l-ai înțeles niciodată pe al meu, pe parcursul filmării. Nu, atât timp cât, repet, expunerea este uriașă peste tot. Cât de mult crezi în puterea exemplului? Foarte tare, dar încă o dată mi se pare că sunt influențe de-a dreptul negative și nu le regăsesc pe fetele care fac chat în asta, și nu mi se pare nimic greșit că o să vină o fată când face 18 ani să facă chat. E pentru ea bine, nu e tot bine. Încă o dată, dacă face research, ea nu o să se aleagă niciodată cu o experiență negativă. Noi la studiu avem inclusiv psiholog, ca ele să nu ajungă în punctul în care să aibă traume, sau dacă au venit cu traume deja la noi să și le trateze. Noi punem foarte mult preț pe sănătatea lor psihică. Uite, de exemplu, în oricare altă meserie, bucătar, cofetar, croitor, mecanic auto, n-ai nevoie de psihologi ca oamenii să nu ai nevoie de psiholog în absolut orice industrie. Despre asta vorbesc. Deci în orice corporație ar trebui să existe psihologi, pentru că și eu am înnebunit când am lucrat în televiziune. Nu, că înțelegi ce vreau să zic. De ce puneți un psiholog acolo ca să stea de vorbă cu fetele? Pentru că, încă o dată, fetele care vin să facă chat nu vin pentru că le-a fost bine. Vin pentru că nu le-a fost bine și noi încercăm să le ajutăm din punctul ăsta de vedere. Sau pentru că foarte multe pot ajunge în depresii când se văd în fața acelui monitor cu fel și fel de oameni, bărbați, care le pun să facă... Dacă el ajunge, oricum pleacă și nu mai apuc să facă terapie cu psihologa noastră. Despre ce vorbim? Adică... Pleacă sau nu? Sau la un moment dat, cu ajutorul psihologului, poate trec peste. Nu păi știu, și zic. Psihologul ce crezi? Că dar e asta, să facă o fată care nu e făcută să facă chat? Nu, asta încerc să zic. Eu, când mie îmi vin la cursuri, eu nu sunt nevoit să... Băi, hai să-i pregătesc mental, să nu e ușor, gândiți-vă bine. Dar nu deci e vorba că îi pregătești mental, tocmai rău. Pentru că și ție la cursuri îți vin oameni cu traume. Înțelegi? Și cu atât mai mult când ales să lucrezi într-o industrie de genul, pentru că vorbim despre industria adultă, am vorbit cu daddy issues, chestii, sunt reale și te împing să lucrezi într-o industrie de genul. Noi nu vrem să plece de la noi cu aceleași probleme, vrem să și le rezolve. Deci majoritatea fetelor care vin, în mare parte vorbim de niște oameni cu niște traume în trecut.
Cu siguranță, chiar... Vorbim de sărăcie? Da. Da? Divorț, probleme părinți, în relații, nu? Probleme cu părinții, anturaje greșite. Bun. Cei care vin sunt cel mai mult conduși de bani, să facă banii cât mai repede, pentru că așa văd ei ca și soluție să iasă și să-și rezolve acele traume. Dar ideea e că în momentul în care vin ei sau ele, nu conștientizează că au traumele respective. Tocmai de-aia avem psiholog ca ele să le conștientizeze. Cu siguranță scopul lor este să facă bani. Și pe lângă asta este și programul flexibil care te ajută foarte mult. Pentru că poți face asta în paralel cu facultatea, în paralel cu alt job, poți să-ți crești copilul, poți să te vezi cu iubitul, să scoți cățelul și așa mai departe. Nu știu, eu cred că da, mă, nu știu. Ori sunt neadaptat în lumea asta și cu păi lucrează la mea, asta. Du-te la psiholog. Deci eu să ajung să mă pun lângă nevastă mea și să știu că nevastă-mea astăzi a văzut vrute și nevrute și cine știe ce-o fi făcut, ce onoare de bărbat pot avea eu. Dar tu de unde știi să că... accept lucrul acesta? De ba, unde știi că nu nevasta ta pentru... nu a făcut asta înainte sau că poate s-a culcat cu 2000 de bărbați înainte să fie cu tine și nu ai avea de unde să știi? Și atunci nu te-ar deranja. Nu m-ar deranja? Dacă n-ai ști... Minciuna are picioare scurte, n-ai cum să nu afli vreodată. E, de chestia asta ai putea să nu afli. De real vorbind, nu știu, poate să te mintă soția ta că vai, o lună, ești primul. Cinci. N-ai cum să ascunzi. Ai cu primul, n-are cum, da. Crede-mă, n-ai cum să ascunzi. Ies la iveală toate. Poți. Dar, deci încă o dată, tu nu vezi ca pe ceva rău toată treaba asta. Nu, chatul în sine nu. Din contră, mi se pare că are foarte multe pozitive. Dar zi-mi o chestie, ce fac ele mai exact acolo? Adică, folosesc fetișuri, se ating, jucării. Ce se întâmplă exact? Toate cele de mai sus. Deci, vorbind despre industria adult, presupune nuditate. Și tu, în momentul în care intri în industrie, ți se spune clar, sper că li se spune tuturor clar, că presupune show-uri și conversații erotice. Dar există și video-chat non-adult, unde nu trebuie să te dezbraci, trebuie să știi engleză la perfecție și psihologie și poți să faci bani fără să te dezbraci. Chiar dacă faci videochat adult, tot poți să faci bani fără să te dezbraci, pentru că încă o dată majoritatea nu fac banii cu corpul, pentru că un bărbat vine să se uită la tine o dată de două ori că îi place corpul tău, dar la un moment dat se plictisește, se duce să vadă alt corp. Tu îl menții membru cu ce ai în cap. Deci contează foarte mult și vă spun din experiență că majoritatea fetelor care fac bani sunt fete care chiar au o cultură generală foarte vastă, care au facultăți, doctorat, da, alte meseri în spate. Putem vorbi de manipulare, șantaj emoțional negativ? Din partea cui către cine? Din partea fetei care are o psihologie bună către client. Adică membru. Profită de el și de... traumele clientului și îl face să se îndrăgostească tocmai ca păi să-l țină cât mai mult. Și membrul profită de traumele fetei. Nu. Cum profită de traumele fetei? Păi fata respectivă asta vorbeam că poate veni acolo din niște traume. Păi nu, el e victima, ea e prădătorul. Nu l-a prins, există, membrii nu sunt victime, membrii ies cei mai câștigați din toată chestia asta. De ce? Pentru că își umplu niște goluri. Înțelegi? Nu știu, au neveste acasă care nu le satisfac nevoile. Sau i-am spus nevestei că am fetișul ăsta. Asta le-am auzit și la... nu, aceleași chestii, aceleași... Eu, de exemplu, sunt un extraordinar manipulator. Am puterea de a manipula. Doar că, repet, întotdeauna sunt condus de scopul nobil. Eu aș fi putut să-mi folosesc capacitatea asta... în scopul de a, cum să zic, de a lua bani de la oameni, de la cei slabi, de a le oferi chestii, manipulare, dar manipulare negativă, că există și pozitivă și negative. Eu așa o văd, adică prinzi da, un om... Da, tu o vezi așa, mă, adică membrii din moment ce se întorc și membrii până la urmă sunt oameni maturi, da? Sunt oameni care cu se îndrăgostesc. Sunt oameni cu funcții înalte în stat. Da, care se îndrăgostesc. Care nu neapărat se îndrăgostesc, ci caută să aibă fană. Nu, distracție. Nu se îndrăgostesc toți, să știi. Sunt puțini cei care chiar devin obsedați de modele la modul că să se îndrăgostească. Majoritatea oricum schimbă fetele în fiecare zi. Nu se îndrăgostesc. Astăzi, uite, mă distrez cu asta, mâine cu asta, mâine cu cealaltă. Acolo, da, vorbim
Deci nu se îndrăgostește, ci pur și simplu ei sunt acolo și să-și satisfacă nevoile sexuale, chit că se întâmplă online. Toți avem nevoile sexuale, sunt nevoi de bază ale oamenilor. Că tu, uite, ai nevastă și poți să ți le satisfaci cu ea, e perfect. Alții, nu știu, au o problemă de sănătate, nu-și găsesc persoana potrivită, poate sunt supraponderal și nu reușesc să o fac așa cum și-ar dori ei. Și atunci vor să umple golurile astea care duc la frustrări sexuale și frustrările sexuale ajung tot la pedofil, by the way. Și de-aia mai bine să-și rezolve să-și rezolve frustrările sexuale decât să ajungă în starea respectivă și le rezolvă cu persoane de genul. Ce nu ți-am menționat este că sunt fete care rezolvă căsnicii cu chatul. Și una este chiar prietena mea, așa, și intra cu mine de foarte multe ori pe live-urile pe care le facem pentru studio și îmi spunea că avea un membru care efectiv nu putea să se mai înțeleagă cu soția lui și voia să renunțe, voia să divorțeze, era în prag de divorț. Și colega mea a început să vorbească cu el și a spus, da, uite, poate din ce îmi dau eu seama, tu ești de vină, încearcă să o asculți, mâine spune că e frumoasă, mâine spune că o iubești, adu-i flori, rezervă o noapte la munte și așa mai departe, ca să fie mai romantic. Și a durat procesul câteva luni și la un moment dat i-a spus, îți mulțumesc, m-am împăcat cu soția mea, suntem perfect fericiți, nu i-a mai fost membru după, adică l-a pierdut cu siguranță, dar a rezolvat o problemă de cuplu. Bun, acolo a fost mai mult o consiliere, n-a fost video chat. Păi, hai să ne întoarcem la... Dar să știi că foarte multe cazuri de genul. Să se facă consilieră, nu? Nu? Du-te pe partea aia. Sunt multe cazuri, păi nu câștigi atâția bani ca și consilier și ca psiholog. Vezi cum... Păi, ți-am spus despre asta e vorba. Ce trebuie să facă ele, mai exact? Hai, măcar să știe fiecare. Bă. Asta am spus, și ori și conversații erotice. Da, presupune show-uri de masturbare, presupune să te joci, nu știu, cu sânii, presupune să dansezi foarte mult, să gătești, dacă îți place să gătești, ajută să faci chestii noi, nu știu, să pictezi, să cânți, chestii de genul. Dar la urma urmei, nu știu, oricum membrii vin cu cerințe. Tu, bineînțeles, poți să fii de acord sau nu, dar fiecare membru cu fetișul lui, dacă ești dispus să-l faci, îl faci, dacă nu, tot bine. Deci orice nebun care are bani sau așa, deci cumva ei, unul te poate pune, fă așa, fă așa, fă aia, fă aia, nu? Și tu faci. Da, ca să-l ții cât mai mult timp, nu? Cu cât stă mai mult timp, nu la minut sau cum îi tragi după card. Da, așa funcționează. Mamă, și e ok, nu? Adică... Da, ce e greșit atât timp cât e un win-win situation. Știi care e chestia? Că tu acum încerci să promovezi o lume ideală, o lume în care toată lumea este credincioasă, o lume în care există doar avocați, hairstyliști, medici și așa mai departe. Nu o să existe. Întotdeauna trebuie să existe un echilibru, că de la asta am început și în episodul anterior până la urmă. Trebuie să existe echilibru, o să existe întotdeauna meserii de genul, cum este cea de model de chat, cum o să existe întotdeauna meserii, cum este cea de avocat. Înțelegi? Videochatul nu a existat. Ei de ceva ani, nu e să zici că au existat. Este din anii 90, din 2000 în România. Deci nu a existat. Păi tocmai, dar nu a existat, nu a existat nici jobul de influencer, de social media manager acum există și tocmai că sunt mai mulți oameni plătiți acum. Nu mai este rata de șomaj până atât când? De mare. Asta nu realizați mulți. Vom vedea. Industria adultă o să meargă întotdeauna. A mers de la început, o să meargă întotdeauna, pentru că sexul și mâncarea se vor vinde întotdeauna, așa are vorba o colegă. Și încă o dată, deci nevoile noastre de bază o să trebuiască satisfăcute. Ne e foame, vrem să mâncăm, ne e sete, vrem să bem ceva, avem nevoi sexuale, consumăm chat, asta dacă zic, nu avem atunci, cu cine altcineva. Păi și atunci suntem animale, nu? Adică la unde mai bază educația? Suntem animale. Și unde mai educație? Adică dar ce treabă are educația cu asta? Că poți să fii educat și dacă consumi chat și dacă ești model de chat? Nu, repet, cu cine mai diferențiem? De ce nu mai considerăm oameni educați? Dacă, hai mă, trăim să mâncăm, să bem și să, nu, să facem sex. Te consideri om educat? Nu știu, în funcție de cultura generală, în funcție de cum te comporți în societate, că nu începi, acum nu ieși pe stradă și începi să bași cuțit un oameni. Ăla, aia înseamnă să fii animal. Tu știi acum cum te când percep? O să pleci de aici, o să fii un om pe stradă. Mereu am fost om. Știi cum te percep eu pe tine? Și vreau să iei în considerare treaba asta. Tu realizezi că ai 22 de ani. Realizez că am 22 de ani, la fel cum colegele mele au 40, 50, 60 de ani și cu toate astea sunt în continuare. Tu știi că ești într-o continuă schimbare și... Știu, dar mai știu și că de la început am fost de acord cu chatul. Te vezi că nici ea nu mă lasă să vorbesc. Păi, să facem cu schimbul! Da? Facem cu schimbul! Ceea ce consideri tu astăzi, toate principiile pe care le ai, peste o săptămână, o lună, un an,
se pot da peste cap doar dintr-o întâmplare, dintr-o chestie, dintr-o... O să-ți... Dar să zic, atenție, ce expui astăzi, ce promovezi, că e posibil în viitor să se dezvolte într-un mare regret. Mi-ar plăcea să ne întâlnim peste 10 de ani, să vezi că nu mi-am schimbat părerea, pentru că studiile pe care le am în spate și chiar și educația pe care o am în spate nu mi-ar permite niciodată să judec o femeie pentru meseria pe care o are. Și încă o dată, meseria asta a ajuns să existe tot din cauza bărbaților și tot din urma unor nevoi. Este o meserie, fie că vrei, fie că nu, să recunoști. Este o meserie, este un job, se semnează contract de colaborare, plătim impozit pe venit CASE, CASS. Birocratic, din punct de vedere... Avem cod Cayenne, deci... Dar e o disperare. Asta consider tu. E o disperare? Nu, eu așa o văd. Este o disperare ce ia naștere din traumele din trecut unde ai fost de acord, dar vorbim de o disperare, bă, o grăbire, nu, gata, fac asta că și va afecta piața muncii. Pentru că încă o dată trebuie să trăim în prezent. Nu poți să-mi spui acum că, uite, trebuie, o să ajungi să ai, nu știu, business-ul tău pe care ți-l dorești, dar trebuie să ai răbdare 30-40 de ani să te milogești pentru alții, să fii sclava corporațiilor și așa mai departe. Pentru că așa se întâmplă. Așa se întâmplă. Tu asta promovezi, să trebuiască să muncească oamenii ca sclavii toată viața, ca apoi să ajungă pe o pensie infectă și să nu-și fi trăit niciodată viața de fapt și de drept. Vezi, uite, aici simt frustrare la ea, chestia asta. Am o frustrare care, pentru faptul că există pentru că există oameni care cred în chestia asta, pentru că eu fac bani oricum. Eu am ajuns în punctul în care să fac banii din marketing ca un model. Nu ca un model de top, evident că nu fac acum $10,000 pe lună, dar fac să mă mulțumească și am abia 22 de ani și cu siguranță o să fac și mai mulți bani. Dar nu toate au posibilitatea asta și sincer întotdeauna am zis că la mine a fost chestia de noroc și dacă nu aveam noroc, da, acum eram model de chat. Ce înseamnă norocul sau... Norocul nu există. Vorbim de alegeri. Ba există noroc, pentru că știi că se spune că norocul ți-l mai faci și cu mâna ta. E, păi, asta zic. Eu deci cred foarte mult că lucrurile se întâmplă exact așa cum ar trebui să se întâmple. Și dacă o fată a ajuns să facă chat, a trebuit să se întâmple așa. Poate a trebuit să învețe ceva, poate a rămas cu o experiență bună, poate a rămas cu o experiență nasoală, dar a trebuit să ajungă în punctul ăla. Nu, păi și atunci, unde mai... Deci, vorbim de liberul arbitru, corect? Da. Crezi în liberul arbitru? Da. Deci ceea ce trăiești astăzi... Da, dar cu toate astea... Încă, arată deciziile așa cum, tale așa din trecut. Așa cum tu crezi în ideea asta de divinitate și eu cred în continuare că toate se întâmplă... Dumnezeu, da, Dumnezeu. Toate se întâmplă exact cum ar trebui să se întâmple. Și exact asta cred și oamenii credincioși de regulă. Păi stai un pic, cum se întâmplă așa cum ar trebui să se întâmple? E cineva care scrie ce trebuie să se întâmple? Ți-am spus, se întâmple? Mă bazez foarte mult pe energie, la fel cum cred în karma. Chiar cred că dacă faci rău, ți se întoarce răul. Și uite că să știi că... Bun, dar cine scrie acolo? Bă, așa trebuie să întâmple. Înseamnă dar nu trebuie să scrie cineva. Încă o dată, universul întotdeauna a funcționat pe uite, legea gravitației. Există energii. Despre asta este vorba. Și eu chiar cred că totul și tot ce se întâmplă de când ne naștem și până murim se întâmplă pentru că exact așa ar trebui să se întâmple. Nu știu, mie, pentru mine... Deci nu crezi că există ceva după, crezi în energii. Deci, fetele care fac video chat și fac bani așa cum... Cumva ele s-au născut pentru treaba asta, nu? Nu că s-au născut pentru chestia asta, ci trebuie să fie o etapă a vieții lor. Înțelegi? La fel cum și tu ai trecut prin niște etape, toți trecem prin niște etape. Unele plăcute, altele mai puțin plăcute. Și e perfect normal. Așa trebuie să se întâmple. Da, dar să rămână ascuns. Nu să se promoveze. Eu vorbesc da, de cele care se promovează. Eu nu știu ce fată ai văzut tu că se promovează, păi, că face chat. Ce n-ai. Adică cred că știu două și sunt 400 de mii care fac. Deci înseamnă că nu te uiți. Păi cum să nu mă uit, că lucrez în industria asta, mă uit la concurență, mă uit la tot. Deci încă o dată, să ne înțelegem că aici tu nu reușești să înțelegi. Eu, lupta mea e cu expunerea peste tot. Expunerea agresivă. Eu am stabilit unde deja. Unde nimeni nu intervine. Cel puțin din ce văd eu, nimeni nu, nu mă bag, nu atrag hate. Știi? Pentru mine e o luptă să vin să-mi spun punctul de vedere. E o luptă să îl promovez pe Dumnezeu. Pentru că asta este societatea. Înțelegi? Acum, sunt foarte multe fete care fac video chat, OnlyFans, care devin exemple pentru noile generații. Înțeleg, are o traumă, n-are ce să dea la copil de mâncare. Fă ceea ce faci, da?
Dar din momentul în care tu învii pe TikTok și începi să-ți dai figuri și impresii, că voi sunteți sclavi, că munciți la mega sau nu știu ce, când apare una, apar două sau băieți, da, nu doar fete. Fac și interlopii și cu toate astea te referi doar la fetele dar care fac să, da, nu-s de acord nici cu interlopii, nici cu videochatistele, nici cele care fac OnlyFans. Nu sunt de acord cu faptul să înjosești oamenii pentru faptul că au alte meserii și nici cu promovarea agresivă. Care? Că nu sunt de acord, am zis, nu sunt de acord cu interlopii, nu sunt de acord cu cele care fac videochat, nu sunt de acord cu astfel okay, de... Ok, și vorbeam despre faptul că te deranjează promovarea asta. Da, dar asta. La urmă, asta spun că în continuare se promovează chestii mult mai rele decât fetele și, care și fac chat. Și nici cu alea nu sunt de acord. Păi uite. Ok, nu ești de acord, dar ele se întâmplă în continuare și nici eu nu sunt de acord. Și cu toate astea trebuie să trăim cu asta de acum încolo, pentru că ce crezi? Și nu știu, dacă tu vrei acum să promovezi mâine Coca-Cola, alții o să spună că uite, după aia promovează Coca-Cola, așa nu, eu n-aș promova niciodată asta. Și suntem diferiți, încă o dată. Deci dacă ele aleg să se promoveze, este strict alegerea lor. Persoanele care se uită la ele ar trebui să filtreze informația și să ia să fie capabile să ia singură decizii. Bun. Dacă vor să meargă pe drumul ăla și sau ce nu. Ne facem într-o societate în care tot din lipsa de educație au făcut copii de vreme. La un moment dat, părinții pleacă în străinătate ca să asigure un trai bun, ei rămân alături de bunici și sunt sute. Uită-te pe statistici să vezi foarte mediul rural. Da, știu foarte ce mult. Faci în situațiile acelea în care acei copii n-au parte de părinți, n-au parte de educație și nu pot filtra așa cum filtrezi tu? Că am observat chestia asta la foarte mulți, așa spuneți. Păi cine îl lasă să stea pe TikTok? Păi nu sunt părinții lângă el. Hai să ne și gândim noi, nu doar la copiii noștri. A rămas totuși cu cineva să ai în grijă cuiva. Hai măcar cuiva. Să preluăm noi, să devenim nu un fel poți, de părinți. Nu o să poți niciodată să mai restricționezi copiii atât de mult, încât să le impui să nu se uite okay, pe o anumită platformă sau lângă. Așa. Hai să ne gândim noi ce expunem. Bă, hai bă să ne gândim noi, nu? De ce să mă gândesc doar la fetele mele? Da, dar uite, pe principiul ăsta avem aici Coca-Cola. Da. Nu ar trebui niciodată să apară Coca-Cola undeva unde există un copil mic, pentru că ăsta e cancer într-o cutie. Înțelegi? Și altă ipocrizie este și inclusiv chestia asta cu fumatul. Că sunt o grămadă de persoane care fumează pe stradă. Despre ce și trec copii pe stradă. Și atunci fetele care fac chat sunt nimic în comparație cu asta. Sunt oameni care se bar pe stradă, care se filmează pe TikTok când se bar pe stradă. Alea sunt probleme adevărate. Nu faptul că o fată face bani din chat. Pentru că totuși aici vorbim despre bani. Da? Măcar te alegi cu ceva. Dacă tu te uiți la unul care bate pe cineva... Tu acum vii și te aperi cumva dându-mi niște păcate pe care n-ai cum să nu le faci, că asta însemna să fim sfinți, da? Vorbești de țigări sau că uite cum e asta cu Coca-Cola. Adică păi și sunt la fel de rele. Nu, n-ai cum să compari. N-ai cum să compari. Despre aia vorbim, dar sunt la fel de rele, pentru că la fel expui copilul la asta, la fel cum îl expui la McDonald's. Dacă o să facem treaba asta, nimeni nu o să mai facă nimic și fiecare o să facă ce vrea. Exact, pe principiul ăsta merg și exact aici aș încadra și fetele care fac chat. Și atunci de ce trebuie să ajungem până în punctul în care eu să fiu nevoit, dau un exemplu, eu sau care o mai promova ca mine? Ce v-am zis, mă? Acum atrageți. De ce trebuie să ajungem acolo când putem face ceva din timp? N-ai cum să-mi dai logica asta Coca-Cola cu o femeie care se prostituează sau încă se dezbracă, deci, face fetișuri pentru niciodată bani. Niciodată să nu mai asociez prostituția cu chatul, pentru că nu au nicio legătură. Prostituția hai, uite, hai să zim, sexual. Care e diferența? Deci, uite, faptul că eu intru live pe TikTok sau că intri tu live pe TikTok este tot un videochat, să știi. Dar tu mai exact ce spui? Asta vreau să te întreb. Ce conținut ai pe TikTok? Awareness, despre asta vorbesc. Întreabă oamenii, da, de ce promovați ceva ilegal? Păi nu e ilegal, este legal, dar ce trebuie să facă? Și spun, și dar ori și conversații erotice. Despre exact bani, chestiile bani se fac... Spun toate. Absolut toate părțile pozitive, toate părțile negative. Deci de aia am fost angajată, că sunt obiectivă în ceea ce zic. Bun, care e diferența între, sunt curios să vă cum vezi tu, între prostituție și videochat? Eu... Diferență de la cer la pământ. Care? În primul rând, faptul că chatul ține de tehnologie și a apărut tot în urma chestia asta cu creatorii de conținut, bun, de fapt, cu influencerii, intră la aceeași categorie, da? Prostituția, în primul rând, este ilegală. Că uite, și unde este legală nu se numește prostituție, cum este Elveția. Nu o să-ți permită nimeni să-i spui că este prostituată. Nu o să spui asta. Și prostituția presupune un act sexual, da? Adică presupune ca tu să te întâlnești fizic cu persoanele respective. Chatul este exact ce am zis că este și cu live-ul. Este ca și cum dacă eu fac live pe TikTok, îmi zici că e același lucru cu prostituția.
toți ne vindem și ne vindem imaginea. Păi da, dar să zicem că unul o pune pe fata care face show-ul să folosească niște jucării. Deci tot un act. Păi uite, și pe TikTok te pune nu știu cine să faci nu știu ce pentru un cadou, o provocare. Ce? Păi eu n-am făcut chestii de genul ăsta. N-ai făcut tu, dar se întâmplă, asta zic. Adică oricum chatul e rău cel mai mic, așa ar trebui să-l vezi. Nu, pentru că promovăm, adică vorbim de niște modele pentru cei tineri. Doar că sunt din ce în ce mai multe modele toxice. Asta zic eu. Păi și tocmai fiecare să-și ia modelul exact. Te întreb altceva. Unde vrea el. Te întreb altceva. Ești pregătită? Normal. Care e diferența? Că văd că tu mă duci pe partea asta cu... Și nu sunt acid, da, și ea sunt... cu legal. Legal așa. Semnăm... Ei, zi-mi atunci despre o fată care face filme XXX, contracte, frumos tot, act sexual, face bani mulți și videochat. E legal totul, adică nu e prostituție, nu e în stradă. Păi și ce legătură are? Cum o vezi? Deci ești de acord cu ea, cu femeile? Nu, tocmai pentru că, cum ai spus și tu consumi, adică toți am deci consumat la un moment dat filme de acord pentru cu o femeie care, care face filme pentru adulți, să-și întrețină familia e, și e viața ei, vine poate acasă, să facă și pupă copilul, nu? Da. Soțul, cum a fost iubit-o astăzi la muncă. Nu zic. De, încă o dată, trebuie să existe industria asta. Cum vezi? Atât timp cât există cerere și există cerere pentru că bărbați, cum ești și tu, consumă asta, o să fie și femei care fac asta. Este foarte logic. De ce să dai vina pe femei când poți să dai vina pe bărbați? Vezi cum e patriarhatul. Și mai e și chestia că întotdeauna când afli de un bărbat care face chat, a, ce tare! Nu, deci, când vreodată am zis eu. Nu tu, dar aia zic, femeile întotdeauna sunt panarame, sunt parașute sau mai știu ce. Dar bărbații la bărbați nu este niciodată. Nu știu, cred că nu m-ai urmărit. Dar vorbesc la general acum. Eu sunt printre puținii care întotdeauna promovez egalitatea dintre bărbați și femeie. Știi că nu pare. Păi tocmai asta zic. Eu acum, noi când discutăm, mi-e mai ușor să vin, de asta zic, ca și discuție, știi? Dar am spus și în primul episod și acum. Fac și bărbați și femei. Deci, asta cu siguranță, dar acum sunt mai multe femei care fac, bineînțeles. Nu văd la tine, nu văd, deci tu nu ești deloc pe partea asta a moralității. Tu ești strict pe... Eu sunt foarte mult pe partea moralității. Păi cum vezi atunci? Foarte mult în moralitate, dar încă o dată nu o definez la fel ca tine. Tu ai face filme XXX să întreții familia? Eu n-aș face că nu sunt făcută pentru asta. Dar uite, o urmăresc pe Emma Carter, care face asta, o cunosc. Deci fata e din nota 10, nu am ce să-i reproșez. E o fată care a făcut chat only și acum este actriță pentru filme pentru adulți. Și o vezi o femeie capabilă, nu? Da. Cu siguranță, chiar mi se pare o femeie ok, o femeie care se întreține singură, nu înțeleg cu ce mă deranjează pe mine, cum a reușit ea să-și obțină banii atât încât n-a dat în cap nimănui. A făcut asta pentru că există cerere. De, nu știu de ea, da. Dar are pe TikTok și ea... Da, o găsesc și pe TikTok. E, aici vezi cum devine model pentru alte fete și alți băieți? Nu e ok. Modele, încă o dată, aici, aici mă aprind eu. O să vezi imagini negative peste tot, înțelegi? Uite, eu, spre exemplu, dacă tot mi-ai zis mai devreme de copii, dacă aș face vreodată un copil și s-ar uita la porchez la tine, eu aș putea să zic, mami, asta este un exemplu negativ, pentru că eu susțin diversitatea și sunt de acord cu LGBT, sunt de acord ca o femeie să poată să facă avort dacă asta își dorește, înțelegi? Păi tocmai despre asta vorbesc și eu i-aș spune copilului că tu ești un exemplu negativ. E o chestie subiectivă, pentru că tu vezi modele negative în ele, este o chestie subiectivă. Mie nu mi se pare nimic negativ. Dacă copilul meu o să vadă un model de chat, o să zic că asta e mami, uite, fata asta face bani, tu dacă vrei faci altfel, dacă nu, tot bine. Adică... Tu zici asta acum, în contextul ăsta, dar când te lovești atunci și vezi copilul tău făcând anumite lucruri sau se apucă de chestia asta și n-ajunge ce trebuie, că intră într-o lume, uite, atunci nu o să mai fii cu atitudinea și pe lângă cu dorința am asta, spus știi? Că o să o rog pe colega mea care are copil să vină la tine. Chiar, la sunt, chiar, da, ți-am spus că 90% din fete au copil și familia acasă. Deci nu merge să-mi aduci argumentul ăsta cu copilul. Mereu unde ai 90-99%, nu ai trăit cu ei în casă, nu știi ce se întâmplă acolo, la ei, ca să păi zici. Ți-am spus că au copil, știu că au copil. Au, dar nu știi cum trăiesc ei și cum i-au afectat lucrurile acestea. Dar revenim la treaba cu pornografia. Nu știi. Garantez că sunt copii fericiți și spuneam și mai devreme că eu aș fi fost un copil fericit dacă mama ar fi făcut chat. Chiar nu mi-ar fi păsat. Dacă ce? Dacă mama ar fi făcut chat. Pentru că preferam să fac asta decât să se culce noaptea plângând. Despre asta vorbeam.
Și mai bine crești cu o mamă care a făcut ceat sau cu doi tați sau cu două mame decât să crești cu o grămadă de frustrări că n-are mami să-ți dea. Mami nu poate să vorbească astăzi că e bătută de tati. Chestii de genul, adică familii fericite există și dincolo de ce numești tu normalitate. Și din contră, fix ce numești tu normal, sunt familiile cele mai nefericite și care stau tocmai... Nu, asta e scuza voastră. Asta este o scuza voastră ca să faceți răul pe care îl faceți. Că e un rău, oricât ați încercat voi să... Și la un moment dat viața o să vă arate chestia asta, nu acum. Și de asta încercam să te sfătuiesc. Și dacă cândva viața o să-ți arate ție că greșești? Atunci rămân, cum am rămas mereu cu Dumnezeu în inimă, la mine totul se rezumă la Dumnezeu și la fapte. La fapte. Pe mine n-ai să mă vezi în vreun material făcând vreun lucru toxic sau nociv. Eu să devin exemplu rău. Asta nu păi înțelegi. Și asta spuneam că tu. Totul este subiectiv pentru că tu poți să fii un exemplu rău pentru tinerii rău ăștia. Rău ce? Zim din ce am făcut eu, că vorbim de pentru de faptul noi că acum. Nu accepti diversitatea, pentru faptul că judești fetele care fac ceat fără păi ca tu măcar să fii cunoscut vreodată o fată care face ceat, să știi de ce am împins o să ajung acolo. Eu nu judec că face neapărat... punctul meu de vedere, da, din educația nu, pe care... Nu, am stabilit că judeci. Asta încerc să te scuzi. Păi nu, ascultă-mă un pic. Păi îți trimit materiale de ale mele în care spun. Noi trebuie să judecăm. Care eu sunt cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu ne-a lăsat judecata ca să ne diferențiem față de animale. Doar că totul se rezumă la scopul pe care l-ai. Judeci o persoană ca să o umilești, să te simți tu puternic și atunci e o judecată proastă. Sau judeci cu scopul de a îndrepta un om, de a-i face bine. Și atunci... Dar, tu vezi că la tine nu există critică constructivă în ce spui. Tu doar arunci cu noroi și atât. Tu n-ai avut absolut nicio chestie constructivă în... Cu ce noroi am aruncat? Că nu sunt de acord și că văd un bărbat care produce banii așa sau o femeie. Da, dar ai spus deja chestiile astea că mi-e rău când îi văd sau chestii. Cum e rău? Asta ai spus, că ți-e rău când exemple... îi vezi pe stradă sau așa. Nu vreau să fiu pus într-o situație în care eu să trească să dau explicații pentru ceva anormal, care ar trebui să rămână în privat. Dacă ar fi să rezumăm... Asta nu e ceva rău, n-arunci cu noroi. Nu a fost niciun fel de critică constructivă, pentru că sunt de acord cu faptul că trebuie să judeci, dar să judeci când poți să-l ajuți pe omul ăla. Spune-mi cu ce ajuți tu când crești, de fapt, fetele care fac chat prin ce spui. Ce anume? Cu ce ajuți fetele care fac chat prin ce spui? Crezi că dacă se uită la podcastul ăsta mâine se lasă păi de chat? Păi ele nu mai au cum să le ajut, că ei au făcut alegerea, ele vor plăti la un moment dat. Eu le ajut pe cele mici care vin și nu au părinți alături și nu doar pe fete. Uite, acum trebuie să zic și pe băieții care produc banii la modul acesta, întreținuți cu femei mai în vârstă. Păi sau și ce părere ai despre persoanele care au îmbătrânit și o duc foarte bine, deși au făcut chat? N-au plătit nimic. Ai trăit cu ele în casă să știi da, cum o duc ele? Da, cunosc persoane, am prietene, am și la fel te și rog, eu îți uite, vorbeam să le aduci în podcast aici? Ți-am mai spus că i-am lăsat numărul. Normal, dacă vor veni, că vor arăta. Zi-mi care e diferența, uite, chiar nu știu sau le confund, între OnlyFans și videochat. OnlyFans, acolo care e treaba? OnlyFans este o platformă cum ar chiar creator de conținut, se numește fetele care fac OnlyFans, dar se fac mult mai greu bani din Only decât din chat și presupune un număr de materiale mult mai mare. Tu, practic, nu știu, îți faci un cont, trebuie să atragi cât mai mulți abonați, poți să-ți faci un abonament lunar pe care el să-l plătească sau poți să ai conținutul free, mă rog, până la cel premium, cel care chiar are chestii indecente. Și atunci membrii respectivi plătesc materialele respective și tu... primești bani din chestia asta, dar presupune conversație, există și call-uri în care tu poți să te vezi cu membrul respectiv, faci videoclipuri și materiale pentru abonații de acolo. Chat-ul este live, există mai multe site-uri, există site-uri de free, există site-uri de premium, sunt două categorii de site-uri și atunci cumva la chat... intri în contact cu mult mai mulți oameni în același timp și totul este live, exact ca pe TikTok, cum ziceam mai devreme. Așa, la Only este diferit, dar e nevoie de un număr foarte mare de materiale explicite ca tu să reușești să faci bani din Only. Ele sunt diferite la bază, dar sunt fete care fac și fac și Only, fac și chat. Tu crezi că în afară de video chat și așa mai departe, să ajungi să faci foarte mulți bani, nu ai din altceva, din ce să faci, din alt domeniu?
Păi și ți-am explicat, te-am rugat să-mi spui tu, ca tânăr. Nu te întreb. Abia ieșit din, abia ieșit din facultate, fără niciun fel de experiență. Vorbim păi de ok, poți și să la 30 de ani. Cum ajungi tu să faci banii aia pe lună? Din alte industrie. La noi în țară vorbim, că vorbim despre România. Dacă de aia suntem mondiali pe videochat, pentru că avem o economie proastă și salariile sunt infecte. Și ce crezi? În continuare, femeile sunt plătite mai prost decât bărbații. Cum adică? Sunt plătite mai prost. Sunt plătite mai prost decât bărbații, sunt avansate mult mai greu pe posturi de, de manager și, și chiar dacă la aceeași companie există un manager femeie și un manager bărbat, bărbatul este plătit mai, mai bine. Și pot să zic asta pentru că am lucrat în recrutare. Eu știu ce salarii eram pusă să dau. Dar nu există statistici în privința asta. Ei, nu. Ia să te uiți. Eu nu am. Le-am studiat de... și la facultate. Da, posibil aici, da. Probabil iar ne rezumăm la interese, pile și mai știu eu ce. Bun, se mai pot face bani din... Că de asta, la, la cum o expui tu, bă, videochat, de aici faci cei mai mulți bani. Adică e cam cea mai bună alternativă pentru un tânăr, da? Care face 18 ani. Mai există și altceva? Să zicem că nu există videochat. Ce facem? Ne punem toți în restul meseriilor, dar n-am spus încă o dată, ajungi în niște puncte în care chiar ai nevoie de bani, a făcut rapid. Și ăsta este principalul beneficiu al chatului. Deci n-a zis nimeni că vai, e industria ideală. Haideți să veniți să vă faceți cariere din asta. Mai vezi alt domeniu în afară de... Da, asta e o întrebare. Nu știu, mai poți să lucrezi, uite, spre exemplu, ca... Sunt curios. Poți să lucrezi ca medic, poți să lucrezi în IT. Unde faci, poți să faci niște mii de dolari. Deci poți să faci, mai există căi. Dar nu toată lumea e făcută să fie medic, nu toată lumea e făcută să fie IT-ist. Adică... Bun, mai pot, uite, din cofetărie poți face, din mecanic. Cu siguranță, dar revin la ideea aia pe care ți-am spus-o mai devreme cu visurile pe care le au persoanele și cât de greu este să-ți deschizi o afacere de la zero, mai ales vorbim acum de 2023. Tu nu știu dacă ai mai fi reușit să faci asta în 2023. Au crescut taxele, chirile sunt din ce în ce mai mari, angajații te costă din ce în ce mai mult, ai nevoie de... băncile nu te mai împrumută și atunci cum ajungi tu să-ți îndeplinești visul? În trecut era mai ușor, pentru că de altfel și de drept de aia majoritatea antreprenorilor sunt mai în vârstă. Acum sunt puțini tineri păi care asta, reușesc, pentru că nu sunt susținuți de către de stat. De asta întotdeauna sunt mult mai de apreciat oamenii care fac mulți bani din domenii de genul... Dar e ok, poți să-i apreciezi pe ei mai mult, nu e niciun fel de problemă. Stai să-mi termin ideea, te rog. Sunt mult mai mult, că tu ziceai că dacă ai fi prins 2023, păi uite că eu am avut o cădere din pandemie, am dat faliment, acum sunt singur și când am intrat iar în live-uri și ce fac, eu le-am zis, fiți atenți că în câteva luni vin iar pe primul loc. Și așa s-a întâmplat. De ce? Că am venit cu idei noi. Nu una, vreo două, trei idei noi care m-a adus pe primul loc. Dar tu uite, tocmai spui că ai spus pe live-uri, adică tu deja erai cunoscut. Înțelegi? Oamenii care deja nu, sunt cunoscuți și deja, ai reușit să ai venit. Ascultă-mă, am pierdut trenul. Că la un moment dat te delași, apar alte priorități în sfârșit. Nu, deja erau alții și sunt alții care deja câștigase teren mult. Printr-o idee unică, am revenit pe primul loc, instant, în 3 luni. Ok, dar eu nu am spus nici măcar o secundă că poți să faci bani doar din chat. Uite. Nu am spus că nu se poate altfel. Am spus că este o soluție, este o alternativă. Și eu acum vin și mai vin și eu și asta ca să audă toți. Mai există și alte soluții, adică puteți face foarte mulți bani și din anumite meserii sau IT sau avocatură. Ce înseamnă foarte mulți bani? Păi, să faci mulți bani, cât fac, nu știu, fetele astea. Pot face mult. Da, păi uite, spune-mi fata care a făcut 120.000 de dolari într-o lună, în ce altă industrie mai făcea. Mai direct că de asta e, că psihologii vorbind nu dai doar păi extreme. Păi nu, da, îți dau, tocmai îți explic, spune-mi cum ar fi putut ea să mai facă banii ăștia. Cum și-ar fi permis ea să-și cumpere apartamente cu banii jos, mașină cu banii jos. Bun, adică, nu dai extrema pentru că noi suntem cumva îndoctrinați cu chestia asta că trebuie să rămânem sclavei băncilor pe viață. Nu este greșit să-ți faci un credit, să fie clar. Dar dacă ajungi să-ți faci credit pentru orice, acolo este o problemă. Și nici nu-ți mai acordă băncile. Credit. Și atunci din nou ajungi să ai o situație foarte nașpa și să nu ajungi să-ți îndeplinești visul. Lucrezi toată viața pentru oameni foarte nașpa, tocmai ca tu să-ți permiți să te întreții. Asta este realitatea din Problema România. Problema e că ajungem să ne îndeplinim visele renunțând la orice lucru. Nu mai contează felul în care trebuie cumva să ne realizăm. Și asta e greșit. Că scopul scuză mijloacele, știi? Mie nu mi se pare greșit. Mie se pare că dacă poți să ai o portiță și să ajungi acolo unde ți-ai dorit mai repede, dar din nou, fără să faci rău altcuiva, atunci de ce să nu faci? Da, ai fi poți face rău ție. Doar că nu conștientizezi. În sfârșit, asta... Hai să nu dăm cazul ăla 120.000 cât a făcut tipa aia. Deci în medie cam cât face...
cât face? 5.000 pe lună? 6.000, 10.000? Poți să zic doar la noi, la în studio, mare, că în rest... deci, în, lăsând la o parte extremitățile, 120.000 așa, da, sau fetele care nu se țin deloc de program, undeva la 45.000 de dolari. Banii ăștia poți să-i faci din orice altceva. Da, dar îi faci, cum să spun, la început, pentru că asta zic, uite, modelul care a făcut 120.000 de dolari, tocmai e model mai vechi. La fel avem model în top pe Jasmine. E model de 20-30.000 de dolari la perioadă. Banii ăștia nu-i faci din altceva. Și dacă ai nevoie de banii ăștia... Uite, spre exemplu, cum sunt tratamentele pentru cancer, spre exemplu. Că am avut cazuri. Persoane care au venit să își permită tratamentul pentru frățior, pentru soră sau mai știu eu ce. Cum îi faci? Da. E foarte... Cel puțin pentru mine e foarte greu și întotdeauna m-am așteptat. Că nu doar cu tine am făcut interviu și am observat aceeași chestie că veniți... Repet, nu știu de ce mă vezi acid sau eu spun doar că nu-ți de acord cu niște lucruri. Nu, n-am spus că ești acid, nu, zis. Nu știu cum ai zis tu. E greu pentru mine să mă lupt când întotdeauna am venit cu, cum să zic eu, cu niște rele mult mai mari, astfel încât să pară ceea ce se întâmplă, păi în domeniile astea. Păi uite, mă vezi, îmi vii cu un caz, păi spune și de situații. Păi și tu, tu la fel, s-au sinucis, dar poți să zic că te raportezi doar la biserică și atât. S-au simțit murdare. Haideți că alea sunt mult mai multe decât două, trei sau câte se întâmplă, știi? Nu, dar să zic că tu pui doar... Uite, eu acum n-am ce să zic ei când zice, uite, a venit cu o boală, tu unde mai făcea banii? Eu ce să mai zic aici? Păi de eu, spre exemplu, nu cunosc cazuri de fete care s-au sinucis din cauza asta sau așa. Adică n-am auzit de cazuri de genul. Și la urma urmei se sinucit oamenii pentru că au joburi oricum de rahat și că, îmi cer scuze, și că sunt plătiți foarte prost. Lasă că te omoară din... Normal la câte se întâmplă în lumea asta. Păi și aia zic. De ce te axezi doar pe fetele care fac ceap? Sunt oameni simpli. Nu doar ele și prostituția și toate lucrurile acestea ar trebui, dacă cine alege să facă, să nu mai fie expuse. E tot ceea ce zic. N-am nimic cu LGBT, n-am nimic cu transi, n-am nimic. Doar să facă ceea ce fac ei la ei în case. Atât. E tot ce zic. E dreptul meu. Nu sacid, nu dau dovadă de lipsă de bun simț. Nu văd unde e rău. Da, uite, adică... spre exemplu, strict pentru că am început să ne promovăm, lumea a înțeles, de fapt, despre ce este industria. Și uite, sunt persoane care mi-au venit pe live și, și m-au întrebat cam cât face un model începător. Și am zis, cam 2.000 de dolari. Și prea puțin, păi atunci nu mai vreau să vin. Păi ok, și așa îți dai seama că nu este un job pentru tine, pentru că eu ți-am zis un adevăr. Puteam să mint să zic că faci 20.000. Și tocmai că expun întotdeauna și părțile negative, pentru că aș fi ipocrită care să mă fac. Care sunt părțile negative? Că nu mi le-ai zis una. Adică păi am menționat. Odată care? Faptul că banii nu sunt constanți, că o să ai perioade și perioade, ceea ce poate să te bagi în depresie. Odată faptul că... Bine, asta e în orice business, nimic constant. Da, așa? Mă rog, dar oamenii care sunt obișnuiți cu un salariu fix o dată pe lună, e așa. Da. Odată faptul că dai de oameni dubioși de-a dreptul, mă rog, dai și pe stradă, dar cumva acolo... Îți dai seama de cât de complexă poate fi mintea omului și la ce poate să-i ducă capul să ceară, chestii la care nu te-ai fi gândit niciodată, fetișuri pe care noi de aici nu le cunoaștem. Le știu modelele și atât pentru că au trecut prin ele. Deci asta odată este o altă parte negativă. O altă parte negativă este felul în care te percepe lumea, pentru că niciodată nu o să vadă lumea din jobul ăsta un job cinstit, cum ai spus și tu. Deci din nou poate să te afecteze. Și odată mai poate să te afecteze inclusiv faptul că te duci la studioul nepotrivit, pentru că din păcate, acum poate oricine să-și deschidă un studio, fără niciun fel de experiență, băieței din ăștia care vor și ei să atragă niște fete și atunci se trezesc, Doamne ferește, abuzate, hărțuite sau mai știu eu ce, cu clauze în contract că nu pot să plece de la studioul respectiv pe o perioadă de nu știu câți ani și atunci de aia zic că și asta e o parte negativă, că sunt atâtea posibilități de, ai de unde să alegi și trebuie să faci mult research înainte ca să ajungi să ai un studio ok cu care să colaborezi. Deci astea sunt părți negative, cu siguranță. Și faptul că este un job la urma urmei online și asta se întâmplă și la social media manager, spre exemplu, dar cer să pun punctul pe asta, că te poate deconecta cumva de la lumea reală. Chiar te poate deconecta faptul că tu stai 8 ore acolo. Sunt modele care stau mai mult, care stau 12, 13, 14, 15 ore ca să facă bani. Și cum le afectează mai exact?
La adică modul își pierd identitatea? Sau? Se poate întâmpla și asta, pur și simplu se răcesc de persoanele din jur, de partenerilor, de prieteni, de familie, pentru că ajungi să... Devin să parte din povestea pe care o tot auzi. Da, da, exact. Se poate întâmpla chestia asta, să pur și simplu să-ți pierzi... De aia este unul dintre motivele pentru care avem psiholog la studio. Pentru că tu, în orice job ai avea, trebuie să știi să faci diferența dintre viața personală și viața profesională și niciodată să nu le îmbini. Și asta le spunem și fetelor. Când ieși din cameră, tu, gata, trebuie să te duci la copil, trebuie să te conectezi la lumea reală, să te duci să miroși copacii sau mai știu eu ce. În niciun caz să stai acolo să te... Pentru că sunt fete care din dorința de a face bani fac doar asta și le scriu membrilor în continuu. Haide că, uite, îți dau, îți trebuie nu știu ce material, haide că mâine fac nu știu ce pentru tine. Și asta chiar și după cele 8 ore. Și atunci tu ajungi să fii un zombie, pentru că nu ai reușit să te deconectezi. Dar poate reprezenta și un pericol prin faptul că începi dintr-o dată să faci foarte mulți bani, chiar și 2000 de euro. Da, cred că știu unde te duci. Foarte multe fete pierd banii imediat, pentru că îi fac rapid, îi și pierd la fel de rapid. Sau au impresia că, nu știu, dacă am făcut luna asta 10.000 de dolari, cu siguranță reușesc și luna următoare, așa că hai să-i cheltuiesc pe ăștia. Pentru că, na, ți-am spus că oricum nu vin fete la noi care să aibă o situație financiară extraordinară, prin urmare chiar lipsește și educația financiară, pentru că nu este predată nicăieri, cum nici educația sexuală nu este predată. Asta nu e o problemă ce ține de noi, e o problemă ce ține de stat, din păcate. Și tocmai din chestia asta ele reușesc să piardă banii foarte ușor și cumva ajung să fie, să facă cariere cumva din treaba asta de model de ceart, pentru că nu reușesc să-și strângă bani. Ei cheltuiesc constant pe ceva și atunci numai fetele care reușesc să-și pună deoparte reușesc după să se dezlege cumva, să plece din industrie. Care e procentul celor care reușesc? Probabil ca și în fotbal, câți fotbaliști care reușesc să plece gen cu bani. Să renunțe, adică... În realitate, bine, de renunțat, renunță mult mai multe decât rămân, bineînțeles, dar multe fete renunță că își dau seama că nu e pentru ele sau că studioul nu li se potrivește și poate încearcă în altă parte, dar noi nu avem de unde să știu dacă am ajuns în altă parte și așa mai departe. Dar așa sunt destul de multe fete care reușesc să facă mulți bani și să pună banii deoparte. Chiar și acum, când am plecat zilele trecute de la studio... Și să-și deschidă ceva, business-uri? Îmi spunea o fată că și-a mai cumpărat un apartament. Deci, de regulă, pe chestia asta de imobiliare, merg sau își deschid chiar business-ul lor. Uite, o fată, spre exemplu, și-a luat pauză, a făcut foarte mulți bani și a zis că a luat o pauză. Acum nu știu dacă o să se întoarcă sau nu, pentru că vrea să-l ajute pe tatăl ei să-și deschidă business-ul la care a visat dintotdeauna. Și acum... Și tatăl ei acceptă chestia? Da, sincer, nu știu dacă tatăl știe de unde sunt banii sau nu, asta chiar nu știu să-ți zic, dar, și vai doi, avem inclusiv fete care au fost împinse de părinți să vină, pentru că efectiv i-au încercat, nu știu, au plecat în țări străine și așa n-au reușit să facă bani, trebuiau să iasă, să plătească un tratament sau să nu fie dați afară din casă sau ceva și n-au văzut altă soluție decât să-și trimită fetele să facă chat. O chestie cu care nu sunt de acord, bineînțeles, dar se întâmplă. Mai întrebări? Dar în mare parte la un moment dat pun stop, nu? Da, adică nu pornesc pe drumul ăsta ca să facă... Deci cumva asta ce ne arată? Că bă, la urma urmei e un compromis și da, făl cât făl, pune-te pe picioare, deci cumva e ceva rău. Da, uite, compromis este și faptul că îți iei două joburi full-time. Riști să mori la un moment dat pentru că nu mai da, ai timp pentru înțeles, tine și așa. Da, hai să rămânem pe asta. Deci, la urma urmei este un compromis și fă cât o faci până te pui pe picioare și pe urmă renunți. Că dacă ar fi fost ceva cu care să te mândrești, cred că ar fi mers la lung. Nu zis nimeni că e ceva cu care să te mândrești. Sunt fete care se mândresc cu asta și spun că ele nu se vă făcând altceva. Și nu nimic greșit la asta. Dar poți să înțeleg. Se mândresc, majoritatea se ascund. Tocmai că nu e ceva cu care să... Uite, prietenii mele, spre exemplu, sunt foarte asumate și o să vezi că inclusiv fata pe care vreau să o inviți la podcast este la fel foarte asumată și abia aștept să văd ce să iasă. Alexa. Alexa, te aștept aici în studio la noi. Îți mulțumesc mult pentru sinceritate.
Îmi cer scuze dacă ți s-a părut că am fost mai acid pe alocuri. Eu așa sunt și de episoadele trecute așa sunt eu. Deci nu, repet, eu nu e absolut niciun fel de problemă. Întotdeauna am promovat independența financiară a femeii, pentru că atât timp cât tu ca femeie ești independentă și bărbatul știe lucrul acesta, îți va oferi și respect, pentru că te știe că n-o să-i meargă și atunci tu oricând îți iei hainele și pleci. Doar că eu țin foarte mult la modul în care facem banii. Fraților, nu mai duc o luptă, pe mine mă știți cum sunt și ce am promovat de 8-9 ani de zile, aceleași principii. Mai departe, voi trageți concluziile, ce alegeți, cum faceți banii, doar vă spun la modul acesta, gândiți-vă și pe termen lung, că poți face mulți bani, te poți bucura, după care te obișnuiești, totul devine o normalitate, dar nu știi în viitor ce se dezvoltă în interiorul tău. Mai departe, eu fac ceea ce simt și atât. De asta simt că nu fac nimic greșit, îi dau înainte. Probabil la fel foarte ca și bine, tine. Da, exact. Îți mulțumesc frumos și... Îți mulțumesc și eu. Dacă ne mai poți recomanda să vină alte sigur fete, să da. Dezbatem. Sigur că da? Da. Bine, mersi mult de tot. Mulțumesc și eu. Cam atât, dragilor. Nu uitați, dați follow la cont și vă doresc o seară frumoasă.